Doamnelor și domnilor, sunt Florentina Fântânaru, bun venit! Niciodată nu trebuie să plângi, să te descurajezi. Întotdeauna trebuie să cânți și să ții fruntea sus. Asta e așa, din cărți. Pentru că, în realitate, și plângi, și te descurajezi, și te dai cu capul de toți pereții. Când ajungi în punctul ăsta, ai două posibilități. Să învingi sau să te prăbușești. Invitatul meu a plâns când și-a pierdut soția, s-a descurajat când a luptat cu cancerul. A suferit și de COVID-19. Iar anul trecut a fost la un pas de un accident groaznic în Cambodgia. Dar nu s-a prăbușit. N-a renunțat să cânte, să iubească și să creadă în Dumnezeu. Este un învingător. Doamnelor și domnilor, maestrul Gheorghe Turda. Bine ați venit. Vă salut, dragi telespectatori, și draga mea Florentina Fântânaru. Mulțumesc, mi-ați adus o pălincă de săpânța. Da, foarte tare. E de la sora mea și de la nepotul meu. Așa. Au două cazane, două cazane de țuică. Cazane de pe vremea austro-ungarilor. Serios, dar să nu creadă telespectatorii că mi-am pus aici palincă. Nu, ai apă, știu. E pălincă de la Săpânța. Știi despre Săpânța ce spune Gheorghe Turda? Ce spune? Că în cimitir la Săpânța, moartea și-a pierdut sămânța. Epitaful care... E, mă rog, despre cimitirul vesel din Săpânța, ce îl spune peste tot Gheorghe Turda. Am înțeles. Da, e adevărat că crucea tatălui dumneavoastră ați oferit-o muzeului... Lumii. Am oferit-o lumii. Am adus-o definitiv la muzeul satului Dimitrie Gustu din București. N-am putut să vă invit personal, dar oricând doriți să veniți să vă pozați lângă Biserica de Maramureș, Marea Mureșană, de la Târgu Mirești, acolo este crucea tatălui meu postată. Știți de ce? Tatăl meu a fost în garda regală până în 47-31 decembrie. Și uitați cum e Dumnezeu de puternic pentru oamenii buni. Am adus prin voia lui crucea tatălui meu la muzeul satului Mejde cu Palatul Elisabeta. Da, exact. E prima dată când sunt pe post. Și dumneavoastră și sora ați fost de acord să faceți lucrul ăsta, să faceți gestul ăsta. Eu și sora, pentru că o parte din familie n-au vrut să repună crucea lui tatăl meu la locul lui de veci din cimitirul vesel din Săpânța. Și atunci am venit cu această idee formidabilă de bine gândită de Gheorghe Turda, să vină tata în Muzeul satului Dimitrie Gustu, definitiv. Și este în patrimoniu național. Național, e adevărat. Maestre, dar știu că tocmai ați ieșit din izolare. Da. Ați avut COVID-19. Cum acum o săptămână, pe doi am ieșit. Mi-am făcut testul, l-am în buzunar. Am făcut două sau trei linii albastre. Am înțeles. Da. Cum a fost? Cum s-a întâmplat? Două săptămâni, greu și nu prea. Dar pentru că a fost că ați avut probleme serioase cu plămânii. Nu plămâni, Doamne ferește, nu. Păi n-au scris iarele că ați făcut... Am răcit, știți unde? În Vălene, la Slănic, Prahova, am intrat în... Și asta zic, ați făcut pneumonie? Nu. Am răcit din cauza temperaturii de acolo, de jos, din păi și de acolo ați luat și COVID-ul. Nu, n-a fost COVID, a fost o răceală. Pur și simplu. Păi da, ați ieșit pozitiv, nu? E normal, că cine vrea e pozitiv sau negativ. Ah, deci încă nu credeți că ați fost pozitiv. Deși o să fac vaccinul care va fi nevoie să-l facem. Da. Dar s-a început cu o idee foarte frumoasă. Ce ați pregătit acolo? Ce mi-ați adus? Apropo, v-am pregătit o maximă. Așa. Am învins foarte multe ale vieții mele din trecut și din prezent. În vis nu e acela care cade, ci acela care, după ce a căzut, se ridică. E adevărat. Deci în vis nu e acela care cade, ci acela care, după ce a căzut, se ridică. Întotdeauna m-am ridicat și voi fi întotdeauna verde și puternic în viață. Deci am spus eu bine că nu v-ați prăbușit. Nu. Că întotdeauna cu credință, cu iubire... De și aproape, cu fruntea sus. Și mai ales de familia mea. Am o familie exemplară. Sunt foarte mulți invidioși, mulți artiști invidioși de familia lui Gheorghe Turda, pentru că eu am fost atât de corect cu familia mea. Vorbiți despre fete? De familie. De toată familia. Soția prin balerina la Rapsodia Română. Da. S-a îmbolnăvit săraca în turneul din
Din Japonia? Din 87. Serios? Deci da. Chiar s-a întâmplat leucemie, asta? Leucemie. Credeți că asta a fost da. Cauza bolii? E acolo, e acolo. I s-a declanșat. Hiroshima i-a declanșat. Pentru că penultimul ei spectacole a clacat. Deci penultimul spectacol a clacat și a luat-o cu salvarea și a dus-o de la spital. Și de atunci, numai prin spital, am ținut-o 22 de ani. 22 de da. Ani a fost o suferință continuă și cumplită. Ați pierdut-o în 2009? În 2009, da, 24 ianuarie. Și vă este în continuare ianuarie. Dor de ea? Că dumneavoastră ați declarat la un moment dat că nimeni nu-i va putea lua locul. Ieri a fost la Câmpina și m-am retras spre București. Da. Nu puteam să vin la București până... Iertați-mă că sunt puțin și răgoșit. Până n-am mers la cimitir, se duc o coroană. Și am avut așa o descărcare puternică și aglomea erau încă trei coroane pe cruce. Și am văzut cât de mult este a fost iubită. Cât de mult ați iubit-o, cât de mult ați iubit-o. Da, cum a fost? Spuneați că a fost balerină. Deci a fost în ansamblul... Prima solistă balerină la Rapsodia. La Rapsodia. Cum a fost când ați cunoscut-o? Era o frumusețe de femeie. Era atât de apreciată ca balerină, ca profesionistă. Și era a devenit și o mamă extraordinară. Și a iubit familia, fetele, nepoții. Nu pe toți i-a cunoscut. Iertați-mă că sunt. Vă îmbrățișez, maestre, un pic din dragostea noastră pentru lacrimile acestea pe care le vărsați pentru soția dumneavoastră. Cred că e copleșitor. La fiecare început de an, mai ales, e greu. Mai începe un an, mai începe un an și mai se adaugă să plâng, că nu pot să plâng la comandă. Ei. M-ați obligat să plâng? Că nu pot să nu plâng. Sunt convinsă. Sunt convinsă că de câte ori vă gândiți la ea, nu se poate altfel. Da. Am trecut prin multe greutăți și înainte și după, dar mai ales după. Știu că v-a spus ceva când a plecat. Sigur. A vrut cumva să vă refaceți viața? A vrut să nu vă mai dați o șansă? Nu mi-a spus în mod expres, ca să zic așa, da? Ce trebuie să fac cu viața, în lipsa ei, cu viața da, mea. Da. Doar atât mi-a spus. Să nu neglijez fetele. Da. Să iubesc, să le iubesc. Zic, n-am cum să nu fac treaba asta. Am murit în brațele mele. A fost atât de iubită ca profesionist, ca artistă. Iar nu mai vorbesc de familia mea. Toată familia a iubit-o extraordinar. Extraordinar. Și nu numai atât. A fost o mamă de excepție. Le croșeta fetelor hăinuțele lor la vremea aceea. Eu îi aduceam din toate turneele mele, mai ales din America, așa, lână de croșetat rochi. Și acum port o, cu mândrie, o jachetă croșetată albastră și cu rochițele ei din macrame, așa se spune, macrame, croșetată de mâna ei. Era foarte talentată în așa ceva. Nu numai ca artistă. Vă dați seama. Da, e adevărat. Dați voie să mă liniștesc? Maestre, vă rog, m-am emoționat și eu. E foarte greu. Când începe un nou an, să ne gândim la cei care au plecat, la cei dragi. Și mai să le facem să curaj, nu? Să mergem mai departe. Viitoare, două săptămâni. Pe 21 ianuarie, 24 s-a întâmplat. Am înmormântat-o la Câmpina, unde și-a dorit. Avem o casă superbă. Avem o fotografie de acolo, da, chiar de la casa din Câmpina, le-am cu nepoții le-am făcut, le-am, și le-am cu pus fetele în telefon de ieri și alaltă, dacă mi le spuneați de la început. Da, o să le arătăm viitoare, telespectatorilor. Să le postez. Una cel puțin da, avem de acolo. Precis, da, casă. O casă la care s-a implicat foarte tare în a ne face această casă. E o casă cu bun gust. Și ce a făcut, ce și-a dorit ea pentru treaba asta, tot i-am realizat în viață. Știam că se va întâmpla treaba cu ea, de final, și am zis tot ce își dorește să-i fac, să-i realizez, din punct de vedere proiectul din casă,
tot absolut, i-am rezolvat. Maestre, da, acum câțiva ani ați mai trecut printr-o încercare teribilă, dumneavoastră, când ați fost diagnosticat cu o boală crâncenă. Vai de mine, nu crâncenă, a fost o boală de piele. O boală crâncenă, cancerul de piele, nu, când primești diagnosticul epitelium, ăsta. Bazocelular necancerigen. A fost benign. Nu, da, bineînțeles. Să mai sunt niște semne pe aici, pe acolo. A fost într-un perciun al meu. E ca vorba aceea, ca Elvis, îmi plac perciunii mai mari sau părul mai... Acum m-am întors special pentru voi să fie un păr mai aranjat. Dar prin implicarea doamnei doctor Leventer de la clinică, da, să-i dăm numele, așa, m-am tratat și m-am vindecat. Definitiv. V-a fost frică? Nu. Când ați trecut? Nu mi-e frică de moarte. Nu mi-e frică. Bistoș. Știi ce înseamnă Serios? Bistoș? Serios? Mi-ați spus mai devreme. Sigur. Da. Sigur. Mi-ați spus mai devreme. Da, da. Nu mi-e frică. Că vorba săpânța lui. La cimitir, în săpânța, moartea și-o pierdut sămânța. Dar să nu-mi spuneți că v-ați făcut deja o cruce acolo, la săpânța, la cimitirul din săpânța. Păi dacă tata n-a încăput pe locul lui în cimitir, am adus-o la București. Da. Nu, n-am să fac treaba asta. Rămân cum vor vrea copiii și nepoții. Deci spuneți că nu v-a fost teamă atunci. Nu, nu v-a fost teamă atunci. Nu, nu v-a fost teamă nici când ați văzut diagnosticul de COVID. Deși a stat două săptămâni, nu două singur. Două săptămâni pe bune. Singur. Cum fost... a fost? Nu v-a luat depresia, gândurile negre, stând acolo în casă, singur. Atâtea lucruri care nu le-am pus la punct în așa, timp. Așa, ce-ați făcut? Ați vorbit toată ziua la telefon. Nu, nu, nu. A, biblioteca mea trebuia pusă la biblioteca muzicală, în primul rând. Toate dosarele mele cu cântecele mele puse, ordonate. Am dosare întregi cu repertorul meu, care încă nu l-am pus în valoare. Am 2-3 CD-uri în lucru. Lucrez la o carte despre Gheorghe Turda. În cimitir, la săpânța, moartea și-o pierdut sămânța, sau la margine de lume, de țară, e o lume extraordinară. Ăsta va fi titlul. La cartea mea. Da, la cu cartea noastră. Când o să apară? Păi anul ăsta vreau să fie. Anul ăsta, sigur. O să mă susțin și lucrarea de doctorat și mai am încă o idee extraordinară. E unicat. Și acum este prima dată când vă spun în emisiunea noastră. Este o carte, un scenariu de film despre tragediile și dramele care se întâmplau în timpul colectivizării. Prin ce a trecut familia dumneavoastră, vă referiți? Și familia mea. Familia Turdenilor din Săpânța. Dar ce dramă s-a întâmplat? Între anii 55, 62, 63, până la finalul colectivizării, s-a întâmplat nu o dramă, sute de drame. Iar familia mea, a Turdenilor de acolo, au trecut prin această dramă. A murit fiul său, tăiat de locomotiva de pe... Fiul cui, maestre? La vărul meu. La vărul meu. Vărul meu era văr primar cu tatăl meu. Îl chema Gheoca Turdi, așa era, al lui Turda. Așa. Fiul său s-a cerut să meargă să facă armata și l-a dus la Turnul Severin, pe malul Dunării, la barajul de la hidrocentrala de la Turnul Severin. Și ce s-a întâmplat? Și a clacat mental. L-au internat într-un spital, a revenit de acolo și a revenit puțin și într-o duminică de criza prin care a trecut, s-a pus cu capul pe calea ferată. Nu îmi spuneți asta. Locomotiva i-a tăiat capul. L-a dus cu o gardă militară la Săpânța. A fost o scenă de tragedie antică în momentul mormântării. Aveți și evenimente fericite, am foarte nu? Multe. Da. Pe nunțele fetelor mele. Așa. Da. Ați fost foarte... foarte iubit. Lăsați asta. Da, ați fost ca tată de două fete, nu? Și am trei nepoți. Și trei nesăfătărească. O nepoată de 14 ani care este talentată. Minunat. 4 premii întâi mi-a luat. Wow, dar când a venit fetele acasă cu băieții să-i cunoașteți că tată... N-am fost împotriva lor, asta zic. Florentina. Niciodată nu m-am opus pentru că am zis așa, dacă eu n-am avut interdicție așa. Când eu m-am căsătorit cu Betty, da, din da. Partea părinților mei, de ce să le opresc eu pe ele? Da. De ce să le stopez puțin pentru viitorul? Și au avut noroc în dragoste, cum ați avut dumneavoastră? Cu Caro.
cu Caro. Mare lucru. Da, mare lucru. Și cu Adi și cu Vlăduț. Și am trei nepoți băieți din partea lui Anca. Petru, de curând am împlinit 6 ani. Știi ce spune Florentina? Ce, bunicu, am împlinit 6 ani. Atât de mândruie. Iar celălalt are 8. Mâine pleacă definitiv de o săptămână și ceva, își pregătesc plecarea la Viena, în Austria. Da. S-au stabilit definitiv în Austria. Serios? La Viena? Nu, la Linz. La Linz. Deci pur și simplu... Și sunt mândru de tot ce fac ei acolo. Cu toată familia s-au stabilit în Austria. Deci toată familia Văchița. Noastră, adică doar Văichița. Văichița, da. Anca este încă aici și lucrează într-un loc foarte important pentru viitorul. Dar când v-a întrebat fata, tată, ce părere ai? Că uite, noi vrem să plecăm definitiv. N-a fost împotriva, Doamne ferește. Așa? Pentru viitorul lor, cum să fiu împotriva? Cum să fiu? Da. Și apoi vă duceți dumneavoastră în vizită, cât încă mai des, când se poate. Pandemia când asta se poate. Nu ne permite. Ne permite. Acum un an, maestre, pe unde erați? Iată, aici avem fotografia despre care vă spuneam. Sunt. La Câmpina, da? Uitați, o parte la din Câmpina, exact. Terasa de la casa mea. Acolo în dreapta e ginele Vlad și cu Anca și cu Antonia, nepoata. Am înțeles. Da. Să fie sănătoși. Știți unde mergem acolo? Cu florile mergem la cimitir, la doamna. O, Doamne. Plecăm de la... E foarte bine că ați spus poza asta. Ce rău îmi pare că nu v-am lăsat și v-am lăsat înainte. Data viitoare, maestre, ne aduceți mai multe fotografii. La lansare cărții. Dar, acum un an, iată și nepotul despre care mi-ați povestit. Acum, uite, și mașinile mele, aia e mașina mea. Da, tot la Câmpina. Mâine, poimine, o să se urce la volan. O să-i dați voie. Îi plac mașinile. Are o colecție de 300 de mașini mici. Din o să vrea și una mare, cât mai curând. Și numai din străinătate am luat-o din Dubai. Bineînțeles, nu. Bravo, domnule, maestre! Da. Dar acum un an, pe vremea asta, dacă nu mă înșel, erați în Asia, nu? Da, la Dubai am dus-o pe sora mea de la Săpăți. Lăsați Dubaiul, vorbim de Asia, de Cambodgia. După. Și ce ați făcut acolo? Ați mers cu un eveniment? Am fost invitat într-o vizită. M-a primit ambasadorul Emil Ghițulescu. Ați auzit de el? Sincer, n-am auzit. Da, de pe vremea cealaltă. Era prezentatorul care prezenta emisiunile de tinere la TVR1. Am înțeles. Apoi, maestre, dumneavoastră, ați cântat la 7 sau președinți americani? 7, nu 7. Păi asta spun. Chiar îi știți pe toți. Și pe ai noștri. Și deocamdată la 4 români. Deci doar 4 președinți români și 7 americani. Americani. Nixon, Jimmy Carter, Ford, Reagan, Clinton... Hai că după... și lui Bush i-a scăzat. Normal, Bush, al amândoi, Bush senior și Bush junior, exact. Junior, și la Obama. Wow! Și deocamdată, aveți ce scrie în cartea dumneavoastră. Lui Deși eram elev pionier. Da, lui Ceaușescu, da. Așa. Lui Constantinescu, nu. Nu. Lui Ceaușescu, nu. Lui... n-am vrut, pentru că m-au dat afară de la interne, de la Ciocârlia. Așa. Pentru că am cântat lui Iliescu. I-am cântat lui Iliescu și lui nu i-am cântat. N-am vrut. Și m-a taxat politic. Credeți? Și mi-a luat funcția de comandant de la Ciocârlia și m-am mutat la Poliția Capitalei. Am stat 3 ani jumătate, așa de bine am fost acolo. Dar lui Băsescu i-a scântat. Normal. El mi-a dat grad de general. Iliescu de cavaler, virtutea militară. Deci am multe premii. Doar atât. Lui Constantinescu nu i-a plăcut și... Păi, deși am avut odată la o nuntă prilejii, am cântat și l-am întrebat, domnul președinte, ce aveți cu mine? Ce, domnul Turdan, nu știu. L-ați întrebat? L-am întrebat, ce aveți cu mine? Domnul Turdan, nu știu. De ce se supăra pe mine? Mi-ați luat funcția de nicio gândire. Nu eu. Nu și-a amintit, probabil. Dar, mă rog, n-a vrut. Da. L-ați băgat un pic în corzi, bănuiesc, că deci, nu s-a simțit prea confortabil. Doamna, nu ieri nimic. Așa. Am puterea mea de răspundere și responsabilitate pe această lume, că nu ieri nimic. Și credeți că președintelui Iohannis o să-i cântați? Dacă mă invită. Păi, dar ce credeți? O să se întâmple? De ce nu? E semiant al meu? Dar n-a vrut în primul mandat, dar n-a vrut să-mi primească Ciocârlia când am mers de vizită acolo. N-a vrut. N-a vrut. Nu știu de ce. Sau era ocupat. Pe cuvânt. Nu ne-a primit. Da. Dar haideți să ne întoarcem un pic la Cambodgia, că aveți să-mi povestiți lucruri care s-au întâmplat acolo. Să rămâneți pe acolo. Nu. Veneam de la Palatul Regal de acolo, mă rog. Și la un moment dat, așa, când să venim în Cambodgia... Erați în capitala statului, în Și la un moment dat, când am intrat în hotel,
toată lumea se grăbea la cameră, nu știu, și am rămas printre ultimii. Când am intrat în lift, plafonul de la luminatorul din lift a căzut în capul meu. Serios? Și m-a lovit destul de tare pe umăr, în cap nu, m-am ferit. Și bine, nici acum nu mi-a dat nicio despăgubire. Nicio despăgubire? Nimic. Oh. Da. Erați în Cambodgia, dacă erați într-o altă țară. Dacă îmi spărgea capul, se întâmpla altceva. Da. Doamne. Da, da. Dar a fost... a fost așa la limită. Da, bineînțeles. A fost o încercare. Umărul și acum mai doare din când în când, când se schimbă vremea. Da, bine, acum că v-ați lovit acolo, da, și vă durea și umărul, la un masaj n-ați fost? Că sunt celebri și ei acolo. A, au, recunosc că am niște fost. Niște masaje pricepute. Dar de unde știți treaba asta că am fost? Florentina, și asta știi? Măi, voi sunteți 215. Mai am zis-o 215. Și așa. Știi, m-am folosit, da, de intuiția feminină. Serios? Păi, mă, deci gândeam, nu e ceva care să vă v-ați informat. Acolo. Nu, asta chiar nu, deci, știam. Ce după ce am fost în ziua respectivă, am mers la hotel, așa, ca tot omul. Deci după ce s-a întâmplat lovitura? Da, bineînțeles. Așa. Și am mers acolo și noi, prin prietenii mei și de un Andrițoiu, am întrebat, măi, un masaj, se poate, ce ca doriți. Spre norocul meu, a venit cea mai frumoasă cambongiancă. Oh. Superbă. Taxa de la recepție, ce am fost în plus, s-a plătit separat și a venit la mine. Un masaj cu adevărat excepțional de bine. Făcut într-un salon al hotelului sau dumneavoastră în cameră? Salon al hotelului. A, deci nu al noastră în cameră. No. Puteam să merg și acolo, dar am zis nu. Mai bine oficial. Și în loc de o oră m-a ținut o oră jumătate spre două. Aproape și, două ore. Și de la un moment dat am simțit care voce când fredona un fel de melodie, îngâna așa melodie. Și zic, sunteți artist în engleză, normal. Ce da? Și eu sunt student la conservator. Cum? De unde cineva a trimis că eu sunt tot artist? Ca să vezi ce coincidență. Da. Și bineînțeles, da, că am provocat-o. Mi-a și cântat. Mi-a cântat în limba ei și în muzica lor. Așa e foarte frumoasă și foarte melodioasă. Eu am cântat în chineză, în vietnameză, în coreană. Peste... și în japonez am cântat. Și mai țineți minte ceva din ce ați cântat? Țaina, eu andă de difan, eu vei hau gunea strecoșită. În chineză? Da, în chineză. De unde știți? Chiar asta e chineză. Asta e chineză. Da, am cântat în 82. Da, am cântat. Erați cumva obligat în momentele acelea să învățați și un cântec în limba țării? Ne-a trimis Ministerul Culturii, ne-a trimis. Da. Pe Fărcașul Dumnezeu Sărete, Ștefanea Arareș, Gheorghe Turda, Marcel Roșca, Lucia Țibuleac, cu o orchestră de gâvată pentru treaba asta, un turneu de 2 săptămâni în China. În China. Și 2 săptămâni, pe urmă, în Coreea de Nord. Aveați voie să aduceți ceva de acolo, maestre? Am adus cea mai frumoasă statuetă din jad. Oh. Pentru doamna mea. Ce frumos. Care a rămas interzisă din punct de vedere estetic, să zic așa, pentru cadou care le-am adus. Știți cât a... Așa? Deci i-a plăcut? 27 de kilograme are. 27 deja. Și cât de mare este? Cât e de... mare, cam atât de mare. Deja din pur. Ați avut voie, da, da, să aduceți, da, jad de acolo? Pe bani de ce nu? Da. Din magazinul diplomatic, da, de la Beijing. Deci când ați adus-o, soția noastră a rămas interzisă. Pur și simplu, da, uimită. Iar revenind la tailandeză, ce am spus de cambogiancă. Așa, exact. Așa. V-a trecut umărul, după nu? Ce după am, masajul, da, ăla. După ce mi-a făcut și masajul, i-am dat autograf și aveam chiar CD-uri cu mine. Și autograf, CD, foto. I-am dat și la colega ei, că acum era invidioasă colega ei, după ce i-am cântat ceva în, mă rog, în ce știam în limba, maestre, lor. Da, i-ați dat și un bacșiș generos? I-am dat eu dublu decât a fost taxa de la recepție. Sunteți un bărbat generos? Dintotdeauna. Și de ce am fost și criticat și invidiat de colegii mei? Mm-hmm. Pentru cum că eu dau ciubuc și la artiștii mei, lui Carabulea, lui Petrică Pană și la alți colegi. Eu le dădeam, din plăcerea mea, nu pentru să cânte mai bine cu mine, așa, din plăcerea muzicală pe care mi-o făceau în timpul exercițiului artistic. Serios? Când îi ascultați, stăteați și ascultați ulterior? 100%. Sunt singur care dar dau ei ciubuc. Primeau? Voiau să primească? Păi și dacă nu voiau să primească... Mie, unii refuzau. Hai, domnul Ghiță, hai. Începuturile dumneavoastră, a încercat cineva la fel, să, dintre colegi, dintre nu, artiști? Nu, nu, nu i-am imitat eu pe ei. Am înțeles. După aceea au început să mă imite, dacă turda, da, hai să dăm și noi. Maestre, spuneați că soția n-a fost geloasă. Niciodată.
Ați avut o căsnicie fericită, liniștită? Perfectă. Până să îmbolnăvi. Și după aceea și mai abitire am fost, pentru că nu vreau să moară. Da. Nu vreau să plângeți din nou. Nu vreau. Ne-am oprit un pic din nou în punctul ăsta. Iată, uite aici. Facem o divagație. Știu că sunteți foarte priceput la gătit, vă pricepeți foarte tare, dar vreau să vă întreb, patru trofee. Care-i treaba cu trofeele alea? De unde le-ați luat? Pe la cine vi le-a oferit? Ei de la emisiunea respectivă. De la emisiune? Da. Patru trofee de pe tort. Dar la emisiunea... Trebuie să veniți odată la mine acasă. Da, la emisiunea la Antena 1, aici? Nu? Nu vreți să mergeți? Unde? La emisiune, la șef la cuțite. Dar de ce? Păi dacă eu am... Vreți să mergeți? Sunt singurul colecționar. Așa. Așa am Florentina, am 1118 cuțite de colecție, cu bricege și două săbii de Toledo. Și doar două săbii? Două săbii, mai multe de fapt, dar două sunt cele mai autentice. Și unde le țineți? Într-o, mai am două, trei panoplii la mine acasă, în București, și le mai duc și pe la Câmpina, la filmări. Dar acum îmi pare rău că nu le-am luat cu mine. Cum era dacă veneați aici? Ia uite săbile! Ia uite fotografia, dar nu se văd foarte bine. Stânga și dreapta. Care astăzi, ce legătură ai ați făcut? Teribil, maestre. Am 1118. 1118. Și primul cuțit, știți când l-am primit? În 1975, din turneul Rapsodiei Române, cu Ceaușescu în Mexic. Și câteva așa. Și acolo, din neoficial, ni s-a dat mici atenții. În punga mea și în cadoul meu eram singur care am primit un cuțit aztec mexican. Aztec. Atât de frumos, împletit în mânerul, împletit în piele. Am înțeles. Și de atunci... Și de acolo încolo a apărut o colecție. Ideea, da. Mi-a venit ideea. Hai să mă fac eu colecționar de cuțite. Dar culmea că toate cuțitele le-am primit cadou. Nici un cuțit din colecție nu mi l-am cumpărat. Nu e cumpărat. Niciunul. Ia uite, sunt aici la mine acasă, da? Da. În afară de săbii și de cuțite, de pasiunea asta pe care ați făcut-o de colecționar, mai colecționați ceva? Costume populare, nu? Costume multe. Din... Să nu mă întrebați alte colecții sentimentale, încă nu. Să știți că sunt niște doamne care n-ar zice nu. Și mai devreme am văzut o doamnă frumoasă pe aici, prin platouri. Așa? Da. Care? Care ce? Mi-a dat o carte de vizită și i-am dat o carte de vizită. N-are importanță. Să știți ceva. Poate sugerează ceva. Eu nu știu. Sunt, Florentina, dacă știi că eu te admir și te apreciez extraordinar. Ești foarte profesionistă și foarte bine documentată. Uite și astăzi când vorbești cu mine sau eu vorbesc cu tine, ai văzut că mi-am luat un scenariu, da. Dar tot ce mi-am propus, văd că se urmărește în mintea ta. Bifăm pe listă, nu? Da, vorbeam de gelozie, maestre. Da. Și de faptul că soția nu a fost o femeie geloasă, mare lucru când ai un bărbat care este artist și umblă toată lumea asta. Să știi ce le spunea la prietenile ei, colegile ei? Ce, lasă-l în pace, că tot acasă vine. Frumos. Tot era vine. Era convinsă că eu inima dumneavoastră îi aparține. Și am fost și sunt un familist desăvârșit. Nu exagerez să spun acest lucru, pentru că întotdeauna tot ce se întâmpla în familie, acasă aduceam. De la efectele financiare, de la efectele... O singură dată mi-a făcut o observație. Așa. La un moment dat, atât de solicitam, solicitat eram și la serviciu, și în familie, și peste tot, că la un moment dat nu mai aparțineam eu familiei. Da. Florentina, te rog să mă crezi. Și la masă eram cu fetele, ce eu, așa îmi spunea ea. Eu, cât la sută aparții tu pentru familia noastră și cât la sută aparții pentru alții? M-a derutat total. Și vreau să vă spun că mi-a fost greu să dau pe loc un răspuns. Dar... Și ce ați făcut? Ați îndreptat cumva? Ați mai echilibrat? M-am redresat. Mi-am eliminat puțin din prietenii care erau cointeresați pentru numele lui Turda. Făceam sacrificii enorme să ajut pe cineva. Pe toți care m-au ajutat, m-au trădat. Pe toți! Și dau nume.
nume care au devenit și nume generic. Nu îi spun, că n-are sens să le ați fac reclamă. Ați avut chiar parte numai de trădători? Da, numai de trădători. Numai. Ce spuneam mai devreme aici? Trist. Da, da. Ce spuneam. Deci niciodată, când veneau la mine, nu veneau decât cu un interes. I-am încadrat în misă de interne pe unul, pe altul și pe alta sau pe alții. Nu îi vedeau nume, că sunt deja nume cunoscute în folclor, în muzică. Unii au fost dați afară pentru comportamentul lor de curând. Nu dau nume. Maestre, sunteți o legendă în muzica populară românească. Este adevărul. Data viitoare trebuie să vă cânt și altceva de, în afară de ce știe tot, dar să cânte folclor. Muzică de ușoară, muzică populară, da. Știu, canțonete celebre, muzică de operă. Da. Păi da. Am cântat Florentina în 1979 cu Dolănescu. Din păcate, de o săptămână, două în urmă, a murit directorul ansamblului Doina Bucureștilor de altă dată. 79, două luni și jumătate, toată America. 49 de state din 51 de state din... Da. Și deci cântam muzică românească la Kennedy Center, la cea mai mare sală de spectacole, unde aveam instalație de amplificare. Și a spus colegul meu, Dumnezeu să-l ierte, Ion Dălescu, maestre, nu pot să cânt, că n-am microfon. Lăsați cântătură de două ori. Și am cântat de două, de trei ori. Și am cântat Doina Ardelenilor, fără microfon și doar cu orchestra, cântând orchestra în piano. Și a zis așa, presa de două zile, la fiecare spectacol presa. Știți ce a spus Washington Post despre Gheorghe Turda? Ce a apărut? Tom Jones din Carpați, Gheorghe Turda. Am acasă minunat presa. Minunat compliment. Da. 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 Și a zis, nu, eu sunt Tom Jones. Zice, nu, Gheorghe Turda. Aș vrea să ne uităm la, asta, la un minut. Luca Laudă. Este un lucru minunat să ne spuneți și noi să știm, să aflăm din istoria dumneavoastră de viață. Aș vrea un minut să ne uităm împreună la niște secvențe mai de demult, din tinerețea dumneavoastră. Aș vrea să le vedem, un pic în fereastră, când în discuția noastră, maestre, nu neapărat acum, pe parcursul discuției noastre. Spuneam de faptul că sunteți o legendă și că unei legende n-ar trebui să îi se refuze nimic. Opa! Ce ziceți? De acord? De acord. Dar o legendă poate să facă orice, îi se poate, nu știu, orice fantezie, orice comportament, nu știu. Ce părere aveți? Depinde ce mi se cere. Nu mă refer la dumneavoastră neapărat acum, ci la legende în general. Știți că discuțiile s-au aprins foarte tare zilele astea despre maestrul, celebrul tenismen. De ghițetul, da, spuneți așa. Nu, vorbeam despre celebrul tenismen Ilie Năstase, care știți, apropo de legende, dacă îi se permite sau nu îi se permite totul unei legende. Îmi permiteți o scurtă paranteză? Ce părere aveți? E prietenul meu. Eu i-am cântat lui Borg. Așa. În 1982. Incredibil. Ilie, toate le știu. La fiecare întrebare am argument. Și la două noaptea a venit o ploaie la Zagov, pe malul lacului, unde era vila lui Ceaușescu, fiind implicat în Franța atunci, și a venit Ilie la mine, mi-a luat clopul meu de boșan, l-a pus în cap și știi ce scene i-a făcut lui Borg? Zice, uite, clopul lui Turda, zice, eu l-am carotat pentru că eu sunt mai tare decât tine pe teren. Știi ce? A fost o scenă extraordinară. E vorba ce? S-au împăcat ei între ei. Deci am cântat în 1982, septembrie, în 18 septembrie. Dar ce părere aveți despre toate telenovelele astea din viața, lui? Unele sunt făcute. Că și dumneavoastră ați avut parte de telenovele. Unele sunt făcute, contrafăcute și mai departe. Se dau bine câteodată. Așa, mie îmi place, îmi place bine că este prezent și permanent în imagine, Ilie. Când ați trecut dumneavoastră prin genul ăsta de evenimente, apropo de poveștile de dragoste, pe care le-ați avut, maestre, acum, sincer, doar nu o să... Am avut și cu una și cu alta și mai departe. Nu e adevărat. Da, pe a treia n-a spus-o la mijloc, da? Nu o spun. Da. Numai două povești au fost până acum? Două povești de dragoste? Da, a fost a treia, dar n-are importanță, nici nu am să spun, dar, ia uitați că... Dar asta nu înseamnă, maestre, că nu o să vă mai îndrăgostiți, nu? Credeți? Păi inima dumneavoastră, acum știți cum e, aparține publicului. Am o vârstă și mă gândesc la viitorul meu, la
nepoții mei să nu mă arate cu degetul. Bunicule, nu mai e cauză. Așa? Dar v-a spus cineva ceva din familie? Niciodată. Chiar din contră. Niciuna dintre fete nu v-a zis nimic niciodată? Ele se amuză, da, cu perdea. Da, păi crezi și eu că să se amuze, nu? Se amuză, normal. Dar nu e bine, nu gândesc și ele așa. Azi că e bine și pentru tata. Da. Să aibă o femeie lângă el, să nu rămână normal singur. Normal că nu pot să stau de unul singur, pentru că păi... în afară de faptul că eu știu să fac tot ce înseamnă gospodărie din casă. Da. Bucătărie, știu să gătesc. Eu știu ce am făcut astăzi, fiind sâmbătă astăzi, nu? Mâine de duminică emisiunea. Mi-am spălat o mașină de rufe adunate de după sărbători. Eu cu mâna mea. Deci v-ați pus la treabă. Bineînțeles. Și le-am întins. Bineînțeles. Melodia mea. Da. Deci eu cu mâna mea. Deci orice femeie care a venit la mine, lângă mine, n-are ce să facă în afară de ce știu să fac, să mai facă în bus. Da. Deci nu aveți neapărat nevoie de cineva care să vă... Nu, nu, îngrijească, descurc, să... dar aveți nevoie de cineva care să vă iubească. Am nevoie de un suflet. De un suflet. Și e greu. Acum am devenit foarte selectiv. Dar știți că și ele au spus la un moment dat că stați prea mult la discuții cu, Doamne ferește, ați văzut? Ceilalți, m-a sunat cineva, oamenii. N-are importanță, nu mă interesează. Da, cine a invocat treaba asta? Asta, nu? Florentina, dragă, cine a invocat treaba asta? Nu-i prima, nici a doua. Cine a invocat treaba asta? Culmea, ele îmi furau telefonul. Aha, nu cred. Și mergeau. Da, și n-aveați dumneavoastră o parolă? Nu v-ați spus, maestră, nu v-ați spus amprentă? Nu, dragă, nu v-ați spus amprentă? Nu mi-era teamă de a și... De păi, dar de unde știți că vă furau telefonul și păi, se uita în telefon? Am surprins-o. Intra, ce jenant! Intra cu telefonul în baie și a doua zi știau totul. Știau tot. Sau știa tot. Deci, asta e chiar urât. Și ce i-ați spus când s-a întâmplat asta? Am zis la revedere și gata. Și ați terminat-o? Normal. Ați terminat povestea? De 10-11 luni. Mm-hmm. Pe bune? Știți la ce mă refer. Dar în momentul în care aceste povești de dragoste, de iubire, maestre, s-au terminat și au dorit ele să păstreze ceva de la dumneavoastră, să rămână cu ceva din această relație? Materialicește a fost... Că spuneați că sunteți generos, sunteți generos, un bărbat generos. Da, e adevărat. Și nu-mi dau numele că una din fiicele doamnei, colegă cu voi în trust, nu mă interesează, dar a fost foarte generos cu ea. Ce înseamnă asta? I-a făcut un apartament aproape. I l-ați făcut cadou, i l-ați cumpărat sau? I-am făcut tot ce a avut nevoie de așa-l, vorba aceea. Așa-l utila, așa-l aranja. Normal, da. Și nu-mi pare rău. Înțeles. Nu-mi pare rău. Da. De niciun fel. Rămână cu ce Gheorghe Turda i-a oferit. Un inel ați oferit? Da, și a trebuit să-l iau înapoi pentru că nu-l merita. La altcineva, la a doua. Am înțeles. L-am dus tocmai din Vietnam. Frumos din Calava. Și nu pentru că nu-l merita. De fapt, nici nu era cu interesată să primească un obiect de aur de la Gheorghe Turda. Parcă presimțeam eu că nu-l prea vrea. Așa? Așa simțeați? Da, simțeam. Dar i l-ați dat, i l-ați oferit cu multă iubire. Mi l-a dat înapoi. Vi l-a dat da, înapoi? Da, bineînțeles. Ce fel era inelul? De aur, normal. De aur cu piatră? Cu piatră. Sau... Piatră scumpă. Ce piatră? Nu spun că e mare valoare. Era un rubin, era rubin, un chiar safir. Rubin. Un rubin. Rubin. Și cu toate astea... Da. Deci eu sunt foarte categoric. Foarte exact. Dacă nu... Dar ce așteptări aveți, maestră, de la o femeie? Ce vă de doriți? La femeie? Cum vreți să fie ea? Să fie corectă cu mine. Corectă din ce punct de vedere? Că doar nu v-au înșelat. Să nu mă mintă. Da, v-au mințit. Da. M-a înșelat una sau două. V-au și înșelat. Da, bineînțeles, știu. A dat și public una din ele. Da, ulterior, după ce s-a despărțit de dumneavoastră. Da, și în public. Și nu mai vorbesc până înainte, pentru că... Deci să nu vă mintă. Am nasul ăsta al meu, nu că sunt general formațiunii interne, dar nasul ăsta de care presim totul. Și premoniția mea este perfectă. Deci să nu vă mintă, să nu vă înșele. Și cum să mai fie, trebuie să fie? Să fie atașată de Gheorghe Turda, de familia mea. De familia. Dacă ea nu mă iubește pe mine, atunci să iubească familia, fetele, copiii și familia mea în totalitate, să zic așa. Da. Dar credeți că diferența de vârstă, iată cum s-a întâmplat, de 20 nici și ceva de ani. Nici una n-a invocat
diferență de vârstă. Cum da, adică? Există diferența de vârstă din punctul de vedere al experienței de viață, nu? Și experiența, da, din punct de vedere diferența, știu că s-a invocat și treaba asta. Că este lipsa de experiență de viață, de trăire până la urmă. Știu, cum poți iubi un bărbat care are o familie reușită, mare, cu fete Culmea, mari, vreau să fiu foarte sincer cu tine, Florentina. Din punct de vedere apropiere sentimental. Hai, așa. Culmea că niciodată n-ai invocat că nu ne-am potrivit. Pe bune. Vă pare rău? Regretați? Nu. Regretați că alegerile nu. Pe care le-ați făcut nu. Sau regretați nu. Că n-a mers, n-a funcționat? Sau poate că trebuia să faceți mai mult? Ați învățat multe, nu? Din aceste relații? Nu, au învățat ele de la mine. Nu, nu, dar zic, din relațiile pe care le-ați avut așa, din felul în care se purtau ele, vă purtați meastră cu ele, ați învățat, de viață nu acum, mai multe. Incomparabile cu alte adică, situații. Credeți că o să se mai repete greșelile pe care le-ați făcut? Niciodată. Și în relațiile viitoare? Niciodată. Am devenit foarte circumspect și așa. Nu... Ia uite, aici eram pe Stadionul Național, cu cineva. Aici am fost la meciul România-Ungaria. Am o memorie extraordinară. Da. I-am pătrunut cu 3-1 atunci. Deci spuneți că ați devenit mai circumspect? Da, circumspect, da. Și mai exigent din punct de vedere... Nu sentimental. Din punct de vedere... Ordinea și disciplina în familie. Adică? Dacă a promis un lucru, să se ține de cuvânt. Să nu invoce anumite stări dintr-o relație, da. Că are de mers nu știu unde, că are de rezolvat nu știu ce, că are de rezolvat o altă problemă de familie. Când ea, persoana respectivă era lângă mine și nu putea să facă nicio mișcare, că eu le știam. Ați înțeles? Deci e clar cine are urechi. Nu să audă și să înțeleagă mai normal. Exact că nu o să mai fiți păcălit. Nu, pentru că nu, pentru că nu, prin exigența mea și corectitudinea mea, eu sunt un tabu în toată treaba asta. Da, și dumneavoastră aveți o inimă slabă, cred eu. Cum? Aveți o inimă slabă. Dacă vine o femeie care, știu, vă curtează niciodată, să nu sau vă face să nu ochii dulci. Asta. Niciodată. Nu? Eu am nu o cedați? Inimă, am o inimă foarte, inimă foarte puternică. Florentina. Nu mă întrece nimeni prin puterea mea de a convinge. Păi, dar erau colegi de-ai mei sau cereau ceva prin mine. De ghiță, du-te până la domnul ministru să-mi rezolvă problema. Și ne rezolvi tu. Și întotdeauna, ce rezolvam pe loc. Doamne. Și la câte intervenții de genul ăsta, i-am făcut cu grade și mai departe. Maestre, da, poate și în situațiile în care ați fost mai încercat, cum de altfel ați fost. Da. Ați vorbit cu un preot, poate ați vrut să vă facă niște slujbe pentru familie, pentru da. Sănătate, să se roage părintele am de sănătatea și dumneavoastră. Am făcut și la un moment dat, ca să fiu sincer, am duhovnicii mei sau duhovnicul meu. Aici în București? Normal sau... și în alte părți, nu am să dau numele, da. Cu care am devenit și foarte bun prieten. Dacă vreți vă să spun pe nume. Îl salutăm pe părintele, dacă ne spuneți pe numele. Pe părintele Teodosie, cu care sunt foarte prieten. Știți ce mi-a făcut? După ce am ajuns la Constanța... Părintele Teodosie? Vorbiți de mitropolit? Mitropolitul, da. Când am ajuns acolo... fiind el acolo la mitropolitul pe Tomitianu, fiind pe, a fost înainte Znagoveanu, m-a chemat la diferite nunți a enoreașilor lui și, mă rog, a absolvenților de teologie. Și la un moment dat, multe artiste care erau pe lângă mine, nu le dau nume să le fac reclamă, la un moment dat, ce? Domnul Turda, nu mai cântați pe gratis la mine, că eu vreau să vă plătesc, că le stricam... prețurile la ceilalți artiști. Eu, din dragoste față de dânsul, de nu le-am ceream bani. Și dumnealui este duhovnicul dumneavoastră? Da, unul din ei. Unul, da. Pe ceilalți nu e trecă revistă, că nu e, da. Nu e cazul, nu e momentul acum. O istorie de viață da. Cu atât de multe evenimente, exact. Maestre. Abia aștept să citesc cartea. Da, o să faceți dezvăluiri, chiar o să spuneți niște lucruri. Să spun sau știți că mulți dintre invitații mei, mulți dintre invitații mei n-au spus, au,
așa mai cu perdea, n-au vrut să Florentina, dragă, să sufere să cineva citind cartea. Întâmplările mele din America și din Mexic cu Ceaușescu, care nu le-am spus în carte, o să le spunem în carte. Nici nu vreau să le atac acum într-o frază, două, că nu e timp. Am foarte multe. V-a fost vreodată teamă de Elena Ceaușescu? O singură dată. Asta, secvența asta. Cu ce ocazie? Pe 7 ianuarie, așa, acum 43 de ani, 42 câte, din, în 2009, nu, 89, 30, 42. 31 de ani. 31, bravo. Da. Din 89. 7 ianuarie, așa, a fost ultima aniversare a ei. Da. Și atunci chiar mi-a, da, fost frică. Serios? Da. De ce? Pe 7 ianuarie, pentru că numai ea a fost sărbătorită pe 26 ianuarie în 89, el nu s-a mai sărbătorit. Deci să mognea mirosul de revoluției. N-am știut asta. Deci ei care, an de an, nu? Erau sărbătoriți, aniversari. Atunci a fost în 89, 7 ianuarie. Erau toată elita artistică din România, pe genuri. Muzică ușoară, Gică Petrescu, muzică populară, Gică Petrescu, Nițescu, Dumnezeu să-l ierte, și pe Gică. La folclor, Ștefănea Rareș, Gheorghe Turda, da, la muzică de operetă, Cleopatra de Melidoneanu, Dorin Teodorescu, Dumnezeu să-l ierte, Nicușor Predescu, orchestra. Pe la două noaptea, cine credeți că vine la Vila Năstase, pe malul lacului Răstrău? Romi Capucean. Știu întâmplarea, mi-a povestit-o Ștefania Rareș. Ce vă spune, Turda, adevărat, ei erau pe la culise. Eu eram acolo, Doamne, pe scenă. A trebuit să ies afară de la microfon. Dar spuneți-mi, atâta vreau să vă mai întreb, că am ajuns la final. E adevărat că labradorul familiei a început să urle? Nu, asta a fost la mare. Asta la Mangalia, ce vă spun. Asta s-a amestecat treburile. Eu vă spun autentic. Și la un moment dat, când a apărut Romica în roche de la mei, cu sapos în picioare, că venea din barul spaniol de pe Calea Victoriei. Și l-a amendat cu un pahar de whisky, Nicușor, pe umărul lui Romica. Și a început Romica. Pentru băiatul meu, Nicușor, băiatul mamei, mi-a dat casă, mi-a dat servicii, nu știu ce. Și la care ăsta cu tot aștepta să cânte Romica. Și l-a amendat, știi ce a făcut tovarășa? Florentina. Zice, s-a ridicat în picioare, zice, știi ce, mă? Rămâi cu măta, și a plecat. Și s-a ales praful de toată recepția. Cred. La 2:30. Tovarășa a bătut cu pumnul în masă. Ce, da, să facem, maestre? Toate istoriile astea o să le descoperim în cartea dumneavoastră. Da. Sunt convinsă că multe dintre și ele n-au fost puse niciodată. Am ajuns la final. Vă rog, înainte, dumneavoastră faceți finalul. De ce finalul e? Am o surpriză. Ca să nu greșesc în ceea ce vreau să spun, pot să cere ce, nicio problemă. Ai un nume foarte frumos. Florentina Fântânaru. Ești moldoveancă? Se poate altfel? Normal. Maestru. Bunul Păstorel Teodoreanu, marele epigramist, prieten cu mari poezi din vremea aceea, se întâlneau la Capșa, pe Calea Victoriei. Și, la un moment dat, i-a venit ideea, ce, măi, Vasile Fântânaru, tu de ce nu mergi mai la cursuri, mai la școală? Toată lumea te invocă, lipsești de la cursuri. Și numai în cârciuri mergi. Da. Și pe loc i-a făcut Păstorel o epigramă, și să nu greșesc, am să spun, lui Vasile Fântânaru, dacă apa din fântână ar fi vin ca de cotnar, tu, Vasile Fântânaru, ai lăsa limba română și te-ai face Fântânar. Păi ce, nu știu eu cine-i Vasile Fântânaru, cred. Păi, da, păi știu, normal că știu. Păi nu, e neamul meu. E neamul, vedeți. Maestre, vă îmbrățișez cu, da, multă dragoste. Vă mai mulțumesc câteva că ați fost aici alături aici, de mine. Data viitoare o să-ți vine, spun. Data viitoare, absolut. Să ne vedem cu bine. Mulțumesc pentru palinca de săpânța. O să ținem COVID-ul deoparte. Apă plată, pentru că... Și Doamne ajută! Mi-a devenit și puțin să fiu sete, că am vorbit tare. M-ai provocat să prea mult să spun. Vă mulțumesc din suflet. Doamnelor și domnilor, cam atât pentru astăzi. Ne revedem aici, ca de obicei, da, sâmbăta și duminica, de la ora 14. Toate cele bune! Vă iubesc și vă iubesc. Să rămână!